Pronto? Bă, ce mă te-ai închis? Ce? Fut în gură, ce-ți pula? Ți frică mânca mai pula? Vezi, Cine ești, bă, fraiere? Ce? Cine ești, bă, fraiere? Bă, pulă, tu nu mă interesează. Mâine să fii la bar. Nu contează cine e mis. Dar cine ești, bă? Nu contează cine e mis. Mâine să fii la bar. Pentru? Mâine la ora 9, dacă nu ești la bar, te fut în gură, vin pe săchine în casă, mă pulă. Eu îți dau la muie când vrei tu. Dacă vrei, vii să iei acum la muie. Ce Cine mă ești, bă? Ce cu cine mă tu? Ce cu cine vorbești, bă? Ce fut în gură de străcat? Du-te în pula mea. Străcat ești tu, bă, de în pula mea, din satul Marian, ce ești tu? Din Pistrățean, ce ești tu? Ce pula mea vrei tu, bă? Bă, mâine la 9 ne întâlnim la bar. La muie vrei ce? Ai luat ce la muie? Bine, ascult-o leacă. La muie, te da bine, cineva lasă aici. văd eu. Dacă nu ești acolo, ai pus-o. Da, la muie cineva. Ai luat la muie din ultimul timp. Tu da eu de timp pula mea de fraier. Ce mă stă în locul?